Domnule să fie cu voi. Citire din Evanghelia Domnului nostru Iisus Hristos după Sfântul Matei. În acel timp, Iisus îi învăța pe discipolii săi zicând, vă spun, dacă dreptatea voastră nu o va întrece cu mult pe cea a cărturarilor și a farizeilor, nu veți intra în împărăția cerurilor. Ați auzit că s-a spus celor din vechime să nu ucizi. Dacă cineva comite o crimă, va fi condamnat la judecată. Dar eu vă spun că oricine se mânie pe fratele său va fi condamnat la judecată. Dacă cineva îi spune fratelui său prostule, va fi condamnat de sinedriu. Dacă cineva îi spune nebunule, va fi condamnat la focul ghienei. Așadar, dacă îți aduci darul la altar și acolo îți amintești că fratele tău are ceva împotriva ta, lasă acolo darul tău în fața altarului, du-te, împacă-te mai întâi cu fratele tău și apoi venind, oferă-ți darul. Pune-te de acord cu dușmanul tău repede, cât timp mai ești cu el pe drum, ca nu cumva dușmanul să te dea pe mâna judecătorului, iar judecătorul gardianului și să fie aruncat în închisoare. Adevăr îți spun, nu vei ieși de acolo până când nu vei fi restituit ultimul ban. Cuvântul Domnului. Lăudați să fie Iisus și Maria. Iubiți credincioși, îl rog pe Duhul Domnului în această seară să pună în sufletul și în viața dumneavoastră încă două fapte de milostivire. Ai vizita pe cei bolnavi și ai vizita pe cei închiși. Atunci când Fiul lui Dumnezeu s-a făcut om, a dorit prin aceasta să-i arate omului faptul că el împărtășește cu omul toată suferința și durerea lui. Spune Iisus, eu am venit în lume ca să vestesc celor închiși eliberarea, să redau celor orbi lumina, să mângâi pe cei oprimați. Iar apoi, această misiune o încredințează omului, iar omul, atunci când se întâlnește cu un frate în suferință, de fapt, se întâlnește cu Domnul. În această seară, ne întâlnim cu boala și închisoarea. Boala, aceea care îi răpește omului bucuria de a vedea frumusețea vieții și închisoarea, acel loc oribil, întocmit pentru a aduce dreptatea, dar în care se înfăptuiesc, de fapt, atâtea nedreptăți. A vizita pe cel bolnav. Dacă deschidem Sfânta Scriptură, încă din Vechiul Testament, este la loc de cinste vizita pe care omul sănătos i-o aduce celui bolnav. Ne amintim de dreptul Iob, care este vizitat de prietenii săi. O altă carte, Ben Sirach, spune că omul care îl vizitează pe cel bolnav va primi din partea lui iubire. Apoi, în literatura post-biblică, Rabbi Akiva spune, cel care nu îl vizitează pe cel bolnav e ca și cum ar comite o crimă, vărsare de sânge. Iar cel care îl vizitează e ca și cum i-ar lua cu mâna 60% din durerea lui. În ceea ce îl privește pe Iisus, pe de o parte, îl vedem în pielea celui bolnav,
spune Evanghelia, am fost bolnav și voi m-ați vizitat. Adică cel vizitat de noi e însuși Domnul, judecătorul, cel care într-o zi ne va întâmpina, pe care îl vom vedea față în față, regele nostru. Pe de altă parte, Iisus, atunci când străbate toate localitățile Țării Sfinte, îi alină, îi mângâie și îi vindecă pe cei bolnavi. Nu rămâne departe de suferința lor. Mai târziu, apostolii, când se vor întâlni cu suferința, își vor întinde mâinile peste cei bolnavi, îl vor invoca pe Duhul Domnului, iar ei se vor vindeca. Toți vor face asta. Sfântul Apostol Iacob spune, dacă cineva este bolnav, să-i cheme pe preoții bisericii, care impunându-și mâinile asupra lor, datorită credinței pe care o vor avea, se vor vindeca, iar dacă au păcate, vor fi iertate. În istoria bisericii, oamenii au luat în serios această învățătură a lui Iisus. Nenumărați preoți, călugări, ordine religioase au fost înființate tocmai pentru a sta aproape de omul în suferință. Amintiți-vă doar de un conațional al nostru, fericitul Ieremia. Atâția ani din viața lui a stat la căpătâiul celor bolnavi, i-a îngrijit în tăcere. Sau un sfânt mai recent, Giuseppe Moscati, este și un film, Iubirea care vindecă, provocator, care arată cât de aproape poate să fie un om lângă un alt om, care ne arată de fapt că cele mai frumoase lecții de viață le primim lângă patul omului în suferință. Lângă cel în suferință mai mult se primește decât se dă. Ce înseamnă de fapt a-l vizita pe cel bolnav? A-l vizita pe cel bolnav înseamnă înainte de toate a-l asculta. Nu ești tu cel care conduci întâlnirea, este El. El este maestrul. El este cel care ghidează întâlnirea cu tine, nu tu. Apoi, a-l vizita pe cel bolnav înseamnă a-ți arăta aprecierea, considerația pe care i-o arăți. Astfel, el se simte iubit, găsește un rost pentru viața lui. E ca și cum i-ai spune, iată, eu te iubesc, tu ești prețios în ochii mei. Și când tu îl vizitezi, el îl poate vedea în tine pe însuși Domnul care vine să-l viziteze. A vizita un bolnav este de fapt un act comunitar, pentru că un membru al bisericii vizitează un alt membru. E un mod de a ne arăta comuniunea cu cel în suferință. Prin extensie, a vizita pe bolnav poate face referință și la grija pe care noi o avem față de cel orfan, față de văduvă. Dar mai mult, și ne invită Papa Francisc, să ne gândim la cei bătrâni, la cei pe care lumea îi consideră un rebut, să le reanalizăm și să le însușim acea valoare, să ne asumăm valoarea pe care ei ne-o transmit. Bătrânii sunt adevărate cărți de înțelepciune, sunt adevărate școli ale rugăciunii. Sunt atâția bătrâni bolnavi care se retrag în singurătate, pe care nu-i mai vizitează nimeni, care suferă întrucât se simt o povară pentru ceilalți. Și atunci merg într-un loc retras, într-o casă de bătrâni și acolo trăiesc aproape în uitare. Ce avem noi de făcut? Cum putem trăi noi această faptă de milostivire? În primul rând, mi-amintesc de o întâmplare într-o casă de copii în care surorile i-au învățat pe aceștia să se roage și să-i mulțumească Domnului. Într-o seară, un copil se așează în fața tabernacolului și spune, Iisuse, eu în această seară vreau să-ți mulțumesc pentru mine. Iar acel copil nu avea picioare. Câte nu avem noi de învățat
de la persoanele cu dizabilități, de la cei bolnavi. În primul rând, să învățăm să-i mulțumim Domnului pentru trupul nostru, pentru sănătatea noastră, pentru tot ce am primit. Să-i spunem în această seară: îți mulțumesc, Doamne, pentru mâinile acestea care pot ține în mână un pix, un stilou care pot scrie. Îți mulțumim, Doamne, pentru picioarele noastre care pot merge. Îți mulțumim, Doamne, pentru ochii aceștia cu care putem vedea, pentru urechile cu care auzim, pentru gura cu care vorbim. Sunt atâția oameni care nu le pot folosi. Îți mulțumim, Doamne. Deci în această seară, în primul rând, învățăm să-i mulțumim lui Dumnezeu. Apoi, mă duce cu gândul această faptă de milostivire la grija pe care noi ar trebui să o avem față de trup. Din momentul în care Iisus și-a asumat un trup omenesc, trupul pe care îl avem e destinat învierii. E un trup sfânt. De aceea, mă gândesc cât apreciem, cât ne îngrijim de sănătatea trupului nostru. Orice exces, orice act de lăcomie și de foarte multe ori bolile pe care le avem sunt cauzate de păcate împotriva trupului. Cât de mult te îngrijești de sănătatea ta? Ai grijă ca măcar din când în când să mergi la medic? Spuneam de lăcomie, de abuz. Orice abuz, nu doar mâncarea și băutura, ci abuzul de nesomn distruge sănătatea. Apoi, câtă grijă am de trupul aproapelui meu? Nu cumva trupul celuilalt a devenit pentru mine un bun de care mă folosesc o vreme, iar apoi îl abandonez, îl dau uitării? Trupul vostru este templul Duhului Sfânt. La fel și trupul celuilalt. Dar mai este o extremă. Cei care își idolatrizează trupul, și vedeți și dumneavoastră atâtea persoane care nu se lasă până în pragul morții, tot mai fac ceva ca să arate mai bine, să mai schimbe ceva. E ca și cum i-ar spune lui Dumnezeu: Doamne, Tu nu m-ai făcut așa cum trebuia, Tu m-ai făcut un rebut. Ori noi știm un lucru: Dumnezeu întotdeauna creează capodopere. Ce am mai putea face? În primul rând, sau aici, a face concret o vizită celui bolnav înseamnă a ne scoate pe noi din egoism. Pentru că văzând suferința celuilalt, durerea lui, încetăm a ne mai autocompătimi, a ne mai lamenta. Probabil și dumneavoastră ați întâlnit nenumărate persoane care abia așteaptă să vă întâlnească doar ca să se plângă, să se plângă de viața lor, să se plângă de ceilalți. Ei bine, când te-ai întâlnit cu suferința celuilalt, înțelegi cât de mult ai tu și nu mai găsești timp și motiv ca să te plângi. Mi-amintesc odată, îmi povestea un tânăr, atunci când s-a îmbolnăvit bunicul lor, a căzut la pat, familia a intrat în criză. Cine o să se îngrijească de el? Ce o să facem? După câțiva ani, spune el, îmbolnăvirea bunicului a fost pentru familia noastră cauză de unitate. În acel moment, toți am început să ne preocupăm, să-l îngrijim. Am început să vorbim. Părinții mei, spunea el, nu mai vorbiseră cu frații lor de mult timp, dar îmbolnăvirea bunicului i-a unit pe toți. O vizită pe care o facem celuilalt, și slavă Domnului avem cui, dacă nu în familie, măcar pe scara blocului, sau sunt atâtea spitale aici în Iași și atâția oameni care așteaptă o vizită. Cine îl vizitează pe un bolnav, în bolnav îl întâlnește pe Domnul. Și apoi, mai sunt câteva categorii speciale, spuneam, care sunt incluse aici. Spuneam de orfani, de văduve, pe care nu le mai apără nimeni. Câte văduve în jurul nostru nu mai au pe nimeni care să le dea o cană cu apă, să le protejeze în fața celorlalți.
dar spuneam de Papa Francisc, care insistă asupra bătrânilor, rămași singuri. Nu știu dumneavoastră când v-ați vizitat ultima dată bunicii, care a fost ultimul dialog pe care l-ați purtat cu ei, sau dacă au plecat dincolo, când v-ați rugat pentru ei. Însă aș veni chiar mai aproape. Mulți proveniți din mediul rural, când v-ați vizitat ultima dată părinții? Mi-amintesc, povestea un preot, mergea să îngrijească o bătrână la vinerea întâi. De fiecare dată o găsea rugându-se. Într-o zi n-a mai rezistat și a spus: Părinte, mă rog pentru copilul meu, locuiește la două blocuri distanță, dar de 12 ani nu mi-a mai călcat pragul. Mă rog Domnului să-l ierte și să nu-l pedepsească pentru această faptă a sa. După o vreme a murit bătrâna, a aflat și copilul și atunci cu flori a venit la înmormântare. A așezat florile pe sicriu, s-a prins cu mâinile de el și a început să plângă. Iar cineva în spate, dându-și coate, spunea: degeaba sunt flori pe sicriu dacă nu sunt flori în timpul vieții. Al vizita pe un bătrân, chiar pe tatăl tău, pe mama ta. Sunteți mulți studenți aici. Ați ieșit din casa părintească, v-ați luat viața în mâini. Odată un tată își suna copilul plecat la studii departe: fiule, dar nu mai vii să mă vizitezi? Când ai timp? Tata, cum sunt prins cu examenele, am de susținut teza. Măi băiete, dar dacă eu mor, tu vii la mormântarea mea? Cum să nu, tată? E bine, te rog un lucru, vino acum, dar nu veni la înmormântare. Avem nevoie de vizita celorlalți. Și o spun din nou, cel care îl vizitează pe celălalt, pe cel bolnav, pe cel singur, pe cel bătrân, îl întâlnește pe Domnul. Și acum, al vizita pe cel închis. Dacă pentru cel bolnav, flămând, există acolo o situație de victimă, când vine vorba de a-l vizita pe cel închis, acesta poartă amprenta unei vine, a unei responsabilități. Ne amintim că Iisus s-a apropiat de cei păcătoși și le-a amintit tuturor că Dumnezeu îi cheamă la comuniune, iar pentru ei este deschisă calea convertirii. El însuși și-a asumat această identitate de prizonier atunci când a fost răstignit. Alții au aruncat asupra lui vinovăția pentru care este ucis. Dacă privim în Sfânta Scriptură, vedem nenumărate persoane ucise care au stat în închisoare. Profetul Ieremia în Vechiul Testament, închis pentru că a vorbit împotriva celor puternici ai timpului. Ioan Botezătorul e și el în închisoare. În Noul Testament îi vedem pe apostoli, îl vedem pe Petru, pe Paul. Și în timp ce erau în închisoare, comunitatea se ruga. Acolo în închisoare primesc sprijinul comunității. De fapt, Iisus îi avertizează: cine vrea să vină după mine, va fi târât în închisoare, pentru că nu poate merge pe altă cale decât pe calea pe care merg eu. În primele secole, Sfântul Ciprian, Tertulian, povestesc că comunitățile făceau adevărate colecte pentru a-i sprijini pe cei care sunt în închisoare. Astăzi, poate de multe ori, gândindu-ne la închisoare, avem o imagine greșită, întrucât, vedeți, media prezintă atât de voalat și de fals în această perioadă ceea ce este o închisoare. Dar în închisoare, deși este în mod oficial locul în care se face dreptate, e locul în care se întâmplă atâtea nedreptăți. Gândiți-vă la atâtea persoane care ajung acolo și nu mai au pe nimeni care le așteaptă afară. Acolo, în închisoare, sunt persoane care ar vrea să se convertească, dar nu găsesc pe nimeni care să le arate un drum. Se gândesc cu tristețe și fără speranță la viitorul care îi așteaptă când vor ieși. Și vă întrebam chiar într-una din seriile trecute, oare noi avem siguranța că într-o zi nu vom ajunge și pe acolo?
Avem această siguranță, cine știe, multe se pot întâmpla în viața unui om. Dacă acești oameni și-au recunoscut păcatul, și-au recunoscut vina, Dumnezeu le deschide o cale, o cale pentru a fi sprijiniți, iar această cale suntem noi. De fapt, a-l vizita pe cel închis înseamnă a-l ajuta să te simtă aproape, să simtă aproape comunitatea. El se poate schimba atunci când va ști că cineva îl iubește, că îl așteaptă. Trebuie să înțelegem bine ce înseamnă a fi închis, a nu confunda niște reguli normale pentru siguranță cu lipsa de milostivire. Dar s-a demonstrat de asemenea că de multe ori locul acesta al închisorii s-a transformat într-un loc de har. Nenumărate persoane acolo l-au întâlnit pe Domnul. Acum câteva săptămâni, când a fost lansată o carte despre milostivirea a Papei Francisc, a dat mărturie și un deținut. A plecat la vârsta de 12 ani din China, a ajuns în Italia, iar acolo, prins în iureșul modernității, a săvârșit o faptă gravă pentru care a primit 20 de ani de închisoare. Și spune el, eram închis pentru a doua oară. Am fost mutat la Padova și acolo am întâlnit un connațional de-al meu. Acesta mergea săptămânal la o întâlnire creștină. El era budist. Și spune, când se întorcea de la această întâlnire, care era de fapt liturghia, mereu avea zâmbetul pe buze, o bucurie adevărată. Eu acolo, în închisoare, spune el, am simțit nevoia să mă schimb, să-i redau bucuria mamei mele. De aceea, mai târziu își va lua și numele de Augustin. Într-o zi a zis conaționalului lui, vreau să merg și eu cu tine, să văd de unde îți extragi bucuria. A mers și el la liturghie și anul trecut, pe 11 aprilie, s-a convertit, a primit botezul. Și spune el, aș fi putut să primesc botezul în afara închisorii, dar am dorit să-l primesc înăuntru, pentru că acolo eu l-am întâlnit pe Hristos în ceilalți, în cei închiși. Ei bine, iubiți credincioși, ce putem face? Poate nu prea multe, dar o vizită. Poate că avem pe cineva cunoscut. Dacă el ne primește și dacă legislația permite, o vizită întărește. Un dialog, chiar și prin scrisori cu asemenea oameni, îi poate scoate din tristețea lor, le poate da speranța unei vieți mai bune. Apoi, a sprijini familia celui care este acolo, pentru că de multe ori cei din familie au nevoie de susținere. De asemenea, putem folosi bine libertatea pe care noi o avem, gândindu-ne că alții nu mai au. Ne putem ruga pentru toți aceștia. E bine, ca să închei, dacă aceste fapte de milostivire le-am săvârșit, cu siguranță, lumea în care trăim ar arăta altfel. Iisus continuă să strige și astăzi, eu sunt închis și tu nu mă vizitezi, eu sunt bolnav și tu nu vii la mine. Odată, într-o familie, vin niște musafiri. Copilul avea un pat plin cu păpuși. Musafirul îi spune copilului, te rog, adu-mi păpușa pe care o iubești cel mai mult, care îți place cel mai mult. Copilul aleargă și aduce păpușa cea mai urâtă. Mai avea două fire de păr, nasul rupt, urechea la fel, buza strâmbă. Oaspetele îl întreabă, pe aceasta o iubești tu? La care copilul răspunde, pe ea, căci dacă nu o iubesc eu, nu o mai iubește nimeni. Vă doresc, iubiți credincioși, să iubiți pe cei pe care nu-i mai iubește nimeni, pentru că în ei îl întâlniți cu adevărat pe Domnul. Amin.